Bun venit la primul episod de Minecraft Pocket Edition. Azi o să jucăm pe propria mea mapă. Nu știu de unde am astea. Asta e kit premium sau ce? Păi mei. Am uitat să vă cer. Azi trebuia să... Stai să mă duc aici pe facecam. Nu mă juca pe controlul ăsta, vă jur. Mamă, ce greu e. Cum era? Nu, pe multiplayer ăsta e. Da, unde găsesc ăla? Pune-i cap. First. Bun, perfect. Trebuia să vorbesc cu voi despre un lucru care este pentru mine. De ce voi mereu când filmez trebuie să se întâmplă o problemă și să... Da, uite de aici. Se întâmplă o problemă și trebuie să reveniți. Sau să-mi puneți din astea. Numele meu este Ștefănuț. Sau dacă mă căutați pe YouTube, Robert Mania. Cu o poză frumoasă, da? Frumoasă. Face frumoasă. Dacă voi vreți să mă căutați, numele care l-am pe Minecraft este numele unui prieten. Nu pot să-mi bag numele meu că nu mă lasă, îmi dă disconnect. Multe. Bun, vreau să vorbesc cu voi despre un lucru. O să joc foarte multe jocuri. Cel mai mult că eu, cum vedeți că joc FNAF Freddy, înseamnă că fac challenge-uri. Că vreau să joc FNAF Freddy, știți voi. E super să joci FNAF Freddy. Pentru voi nu, dar pentru mititelul ăsta care se pricepe că e preistoric, da. Oricum aleargă fericirii. Vine de pe mine ca un nebun. Ați văzut? Nebunul a sărit în... cum pui mei să spune? În ian. Na. Și așa, am vrut să vorbesc cu voi, să lămurim. Pentru că dacă vreți să joc Minecraft, nu joc azi. O să joc peste câteva zile. Pentru că acum nu mă joc Minecraft. Mamă, dar unde sunt? Sunt la marginea prăpastilor. Stai să vă pun unde sunt. Dacă sar... sar, merg, faci sar. Bun, alerg cu rana merg. Bun, am uitat un lucru. Am găsit iron. Dar nu avem până să ieșim. Așa că acum sunt foarte fericit să vă spun că eu trebuie să-mi schimb facecam-ul. Bucurați-vă până atunci. Pentru că eu trebuie să-mi schimb facecam-ul. De acum nu mai am facecam prost, o să am facecam bun, foarte bun. Vorbesc ca Max, să am o versiune ca lui Max. O să am facecam foarte bun. O să fiu atât de bogat de zici că banii vor curge. Știi tu, banii, izazami, banii cur banii. Până voi o să, pe data viitoare, numele meu a fost, cu voi a fost Răzvan România 0 sau Robert Mania 007, ăsta e numele de facecam. Așa că noi o să vorbim și hai, pa și iupi! Așa că voi, o să vorbesc cu voi foarte sincer. Gândiți-vă, cine a schimbat facecam-ul pentru că vrea să mă amân? Pentru că trebuie să-mi schimb facecam-ul și mă duc să lavă, că îmi place să mă duc în lavă. Bravo! Gomono. Așa că eu mă voi... Cu mine a fost Ghiță. Ghiță, ai revenit?
Da, dar tu ce ți joci acum? Bă, dar unde-i sorta? Că chiar... Da, dar tu joci cu mine? Ah, da. Am uitat, eu mă joc cu fratele lui. Știi? Și de asta. Azi cu voi a fost Răzvan România 1 și 007 și Ghiță și hai, pa, pa!